nostru, iar el este Valitare și în seara asta vă vom prezenta un tutorial cum să vă faceți o casă sofisticată în Minecraft. Noi suntem o comunitate a Landcraft. Prima dată puneți un stâlp de 5 pătrățele în fiecare colțuri. În fiecare din colțuri. Prea mică casa. Aici. Păi, așa fi? Aici. Uite, aici. Asta a fost faza 1. Faza a doua. Puneți pe jos, legați stâlpii între ei prin lemn. Pe absolut toți. Și unde vreți să fie ușa, în cazul nostru va fi aici, la mijloc, aici, veți lăsa un spațiu liber. Faceți același lucru și sus, dar nu mai lăsați spațiul acela pentru ușă. Ce câini frumos, hai să vă mângâi cu sablă. Nu. Stai acolo. Așa. Apoi, faza a treia este să puneți geamurile. Mai întâi trebuie să puneți geamurile să nu vă intre mobi în casă. Dar vă vor trebui destul de multe. Cam jumătate de stac, cam așa. Așa. Jumătate de stack faceți mare lucru. Dar nu cred că terminați. Cam un stack ar fi cel mai potrivit. Ai terminat? Hai că eu mai am multe stack-uri de lemn. Da. Așa. Iar faza a patra este să puneți acoperișul. Este cea mai ușoară dintre faze. Și nu dar necesită destul de mare efort, pardon. Acesta, scuzați-l, este un copil de pe server care nu înțelege că acum facem un tutorial și nu poate să tacă. Și cred că din cauza asta va lua și bani, dar nu știu. Lasă-l, mă, e și el copil mic. Da, și deștept foc. Ah, am uitat o chestie. Ai ușița? Uite, mă, nu, uite asta pe aici. Am uitat să reunim și sus. E, da, nu cred că va fi mare drag. E foarte ok și așa. Vali, ai tu ușa? Nu, n-am ușa. Stai Da. Facem o ușă. Mai întâi faceți un crafting book și îl așezați pe dreapta sau oriunde vreți în cameră. Noi îl așezăm de obicei pe dreapta. Pe dreapta facem și mina, iar pe stânga sunt scările. După ce ați făcut ușa, așezați toate cele necesare casei și așa ați terminat casa sofisticată. Lumea va fi încântată. Au. Și am se bat. Așa. Vă vom arăta și cum o vom extinde și cum vom face un alt etaj în tutorialul următor. La revedere!